Sunt regina lumii digitale, n-ai cum să mă compari, frate. Huawei dansează cu mine, hei, lumini disco și parfum de shisha, yay. Eu sunt cea mai tare, clar, fără egal. Și chiar și în bucătărie fac un hummus halal. Când intră pe net face magie, am baterie, cât pentru 3 zile iubire. Selfie cu mine, ochi de pisică, uite cum arăt, parcă sunt în Dubai, mămică. Cum vi se pare melodia mea? Ea să fie cu inspirație arabească, ceva cu Dubai. Review-uri în 2025. Melodie custom pentru tableta Huawei MatePad 11.5. Hai mai bine să vedem totuși de ce este în stare într-un review puțin diferit, pentru că astăzi nu vom intra adânc prea tare în specificații, mai ales la banii ăștia. Hai să zicem pe șleau, în 2025 nu-ți trebuie o tabletă mai scumpă de 2000 de lei. Știi de unde știu? O am pe aia de 2000 de lei aici. Și nu cred că îți trebuie nimic altceva în plus dacă vrei cel mai bun ecran pus până acum pe o tabletă de 11,55. Da, e de la Huawei, zice MatePad 11.5. Probabil că ai mai văzut-o pe internet, însă eu aici nu vreau să-i fac un review neapărat de tehnologie, o să spun chestiile importante, dar mai degrabă facem ce-mi doream de mult. Fii atent. Scriu un prompt pentru Suno care să creeze o melodie cu accente disco și arabe despre tableta Huawei care se crede cea mai bună pentru orice. Scrie și versuri haioase. Îmi scrie promptul, că nu sunt eu foarte talentat. Am și versuri, nu vi le arăt încă. Îi dăm copy și apoi ne ducem pe suno.com, create your own song. În masă stă, se uită la mine. Hei, eu pot tot, sunt din alt film, crede-mă pe tine. Streaming, jocuri, poze la mare. Sunt regina lumii digitale, n-ai cum să mă compari, frate. Oh, Huawei dansează cu mine, hei. Lumini disco și parfum de shisha, yeah. Eu sunt cea mai tare, clar, fără egal. Și chiar și în bucătărie fac un hummus halal. Pe ce fel de muzică vrei să înveți astăzi? Ai putea să înveți pe muzica ta sau ai putea să lucrezi pe muzica ta, pentru că acum poți să-ți faci propria ta muzică de la 0 lei și dacă de 10 dolari pe lună poți să faci aproape oricât. Uite, spre exemplu, poate trecem pe Boom Bap. Cum sună? Și cu ocazia asta pot să vă arăt cum sună tableta asta de 11,55, pentru că v-am mai arătat deja tabletele astea, mai ales de la cei de la Huawei, sunt excelente pentru a consuma content, pentru a asculta muzică, pentru că au difuzoare pe ambele părți, au 4 difuzoare foarte puternice, care se aud așa. Nu-ți trebuie o boxă pe Bluetooth dacă ai tableta asta, dacă vrei să te uiți la filme, iar ecranul este, încă o dată, poate cel mai bun pe care l-am văzut până acum pe o tabletă. Și eu o să citesc niște specificații, pentru că sunt greu de ținut minte, dar în esență, ce am învățat noi, spre exemplu, pe partea de filmare, este că atunci când nu vrei să ai reflexii, îți trebuie CPL, Circular Polarization, dacă am zis bine, Lens. Nu? Da. Și aici avem Circular Polarization Technology. Ce înseamnă chestia asta? Că ei au aplicat un coating, un tratament pe acest ecran, care din orice unghi te uiți o să se vadă și nu va avea reflexii, chiar și dacă am atât de multă lumină cum se întâmplă la mine în studio. Chestia asta este bună, în combinație însă cu o tabletă care are vizibilitate bună, pentru că trebuie să aibă și luminozitate puternică pentru a se vedea, inclusiv în lumina soarelui sau într-un mediu cu atât de multă lumină. De-aia zic că mă interesează o calitate foarte bună a ecranului, pentru că partea de performanță cade un pic pe locul 2. Vreau un ecran bun, vreau să se audă bine și după aceea vreau să încep să fac chestii. Iar eu pe tableta asta, în loc să mă apuc acum să vă arăt tot felul de chestii de gaming, da, poate să facă și gaming, m-am apucat și am instalat suita de la Google. Știi foarte bine că poți să o faci, te duci în App Gallery, îți pui Gbox, Micro G, sunt niște variante în astea de ocolire, după care mi-am instalat ChatGPT și mi-am instalat Gemini. Și cu Gemini poți să faci niște chestii geniale. Gemini, genial. Știi ce am făcut eu? M-am dus, am apăsat pe butonul ăsta. Ce faci, mă, Gemini, mă? Bună ziua!
Sunt aici să te ajut. Cu ce te pot servi? Mă pot servi cu o savarină? Anyway, glumesc. În regulă, atunci să trecem la treabă. Cu ce te pot ajuta? Uite, stăteam eu și mă gândeam că ai putea să mă ajuți să-mi ajut copilul să învețe mai bine la școală. Sigur. Îmi poți spune la ce materie are nevoie de ajutor? Păi uite, Sau mă poate gândeam vrei la sfaturi? limba română, clasa 1. Cel mai simplu, nu? Hai să începem de jos, ca să după aia să construim peste ceva o bază solidă. Minunat! Pentru clasa 1 ne putem concentra pe litere, sunete, cuvinte simple și propoziții scurte. Vrei să începem cu o anumită lecție din manualul tău sau preferi să-ți dau eu câteva idei de activități? Uite, hai să începem cu o primă activitate, începe direct cu ABC-ul. Desigur. Începem cu o activitate interactivă. Eu spun o literă, iar copilul trebuie să găsească un obiect prin casă care începe cu acea literă. Interesant. Ok, hai să zicem că am înțeles ce vrei să spui aici, dar eu te-aș pune mai degrabă la treabă să vezi ce fac eu pe ecran și să-mi zici dacă desenez cum trebuie, dacă fac ce trebuie. Ce zici de asta? Îmi pare rău, dar nu pot folosi camera ca să-ți arăt cum desenez. Asta crezi tu, pentru că eu merg la nivelul următor. Cei de la Huawei oferă la momentul lansării pe lângă tabletă și tastatura asta, dar și un M-Pencil. M-Pencil. Valorează vreo 400 de lei din ce am văzut eu la precomandă și este inclus în preț. Hai să vedem dacă îl pot eu împerechi rapid. Tableta asta vine cu tehnologie Neuralink și tastatura, dar și M-Pencil se leagă direct wireless și din momentul ăsta îl pot folosi. O să las să încarce puțin până când deschid o aplicație pe care pot să scriu de mână. Avantajul unei astfel de tablete, mai ales cu un astfel de ecran optimizat pentru partea de touch, dar și un pencil, este că pot să încep să desenez. Și pentru asta mă duc în zona de M-Pen. Practic o să-mi generez pe tabletă un fel de ecran, un caiet de dictando și împreună cu penul o să pot să scriu direct pe el. Ce încerc eu să fac pentru prima dată, nu am testat asta înainte, dar sunt tare curios dacă merge, mă duc la New Note, mă duc pe un template și aici în aplicația asta, absolut gratuită, pot să-mi aleg ce fel de format să fie, cu punctulețe, cu grafice, liniat, vertical, înțelegeți ce vreau să fac eu aici, da? Hai să mă duc la asta liniar, îi dau Done și acum o să-l pun la treabă pe Gemini să mă urmărească. Și acum o să-i permit în momentul are acces la ecranul meu. Gemini, vezi ce fac? Acum văd ecranul tabletei. Ce vrei să desenezi? Uite, eu o să scriu, aș vrea să-mi dictezi niște litere pe care să le scriu pe ecran și să-mi spui dacă le-am desenat corect. Sigur. Scrie litera A, mare de mână. Începe cu o linie oblică de sus în jos spre dreapta, apoi desenează o altă linie oblică de sus în jos spre stânga, intersectând-o pe prima. La mijloc adaugă o linie orizontală. Am desenat-o care unește bine? Ai desenat litera B, nu litera A. Cum scriu litera B? Începe cu o linie verticală. Apoi, în partea de sus a liniei bun așa? verticale, ai desenat litera Z. Vrei să te ghidezi cum să desenezi? Ok, atunci învață-mă să fac cel mai frumos F din viața mea. Sigur. Pentru F mare de mână, începe cu o linie verticală ușor curbată spre stânga în partea de sus. De la capătul de sus al liniei, trage o linie orizontală spre dreapta. Apoi, de la jumătatea liniei verticale, desenează o altă linie așa? orizontală mai... Bravo, ai desenat un F superb! Ai vrea să mai exersezi și alte litere? Cum fac să scriu I, G, D, L, C, C? I, G, D, L, C, C nu sunt litere din alfabetul limbii române. Vrei să scriu un cuvânt? Nu este un cuvânt, dar sunt litere. Aș vrea să scriu acest acronim care este acronimul pentru informații gratis despre lucruri care costă. Deci cum scriu I, G, D, L, C, C? Perfect! Pentru întâi mare de mână, trage o linie verticală de sus în jos. Apoi, pentru G mare, desenează un C mare obișnuit, dar continuă linia în sus, îndoind-o spre interior, ca un baston. Ești gata să le scriem? Uite, am scris deja 2 litere. Ce am scris? Ai scris corect literele I și G. Voi înțelegeți ce Acum, hai fac să eu aici? trecem la- Ok, Gemini, pauză. Voi înțelegeți ce fac eu aici? N-am încercat niciodată chestia asta, sunt la prima încercare. Mi-am instalat Gemini pe tableta asta și am folosit aplicația de note de pe tabletă astfel încât să mă mentorez pentru a învăța să scriu de mână. Mă frustrează de foarte multe ori când primesc astfel de mesaje. De la ce am plecat cu acest clip?
Nu e un review de tabletă, este o declarație, dacă vreți, de dragoste pentru cei care vor să învețe. Uite mesajul pe care l-am primit de la Super Kids Pro. Fiica mea, care în clasa 6-a urăște istoria, mi-a spus că din cauza profesoarei. Se pare că e, între ghilimele, incredibil de plictisită. Cine trebuie să repare asta? Eu. Trebuie să duc muncă de lămurire și să o convin că istoria este de nelipsit din cultura generală și asta pentru că profesoara consideră că muncește fix de banii pe care îi primește lunar pe card. Da, sunt de acord, trebuie să ne plătim profesorii cât se poate de bine. Și avem nevoie de mai multă tragere de inimă, mai mult drag, mai mult har. Profesoara Filiti, cu care am avut aici o discuție foarte interesantă, Nige de LCC, este genul acela de om care ne lipsește din învățământ. Și acolo unde nu avem astfel de oameni, că nu-i putem clona pe toți, cred că putem folosi așadar tehnologie. Vi se pare folositor ce v-am arătat? Să instalezi Gemini, apoi să faci screen share și orice faci pe ecran să fie văzut. Când îți faci temele, când îți faci lecțiile, astfel încât să fii mentorat. Copiii din ziua de astăzi nu vor toți să trișeze cu ChatGPT. Că da, este foarte simplu să deschid ChatGPT și să-i zic să-mi facă chestii, cum am făcut aici. Dar sunt convins că cei mai tineri dintre noi înțeleg un lucru simplu. Pe măsură ce mergem către viitor, competiția va deveni din ce în ce mai acerbă. Știți de ce? Pentru că toate muncile mediocre și chiar mediane vor fi mâncate de inteligența artificială și atunci trebuie să devenim din ce în ce mai competitivi. Nu e vina mea că se întâmplă lucrul ăsta, într-acolo ne îndreptăm. Întrebarea este, ce fel de viață vrei să ai? Vrei să te stai cu mâna întinsă către alții sau vrei să fii mai bun? Dacă vrem să fim mai buni, va trebui să punem accentul mai mult pe educație. Și pentru educație cred eu că asta este o tabletă foarte bună pe care, așadar, am instalat ChatGPT, am pus Gemini, am pus inclusiv Grok. Vă place sau nu vă place de Elon Musk XAI? Grok este o soluție excelentă pentru a verifica factual anumite informații. O să mă duc la extrema cealaltă. Am văzut o știre ieri de la care am rămas gură cască, care este stadiul actual în domeniul cercetării pe celule STEM. De ce îmi place Grok? Este pentru că își trage informația din postările, mai ales de pe X și de pe tot internetul. Și sunt foarte mulți oameni de specialitate care își postează noutățile pe rețeaua aia socială. De aceea îmi place că se hrănește de acolo și este la ordinea zilei. Mai nou, modelele acestea de inteligență artificială înțeleg în funcție de ceea ce întreb tu dacă trebuie să fac o cercetare mai profundă sau un răspuns rapid. În cazul meu a debifat automat răspunsul rapid și a intrat în profunzime. Eu am versiuni plătite și la ChatGPT, și la Google Gemini, și la Grok. Toate astea nu-mi sar de 300 de lei pe lună și mi se pare că sunt o investiție pentru cineva care are 300 de lei. Dar există și versiuni gratuite pe care le poți folosi așadar limitat. Și hai să vedem un pic ce am aflat. Cercetarea pe celule STEM a avansat semnificativ în ultimii ani, devenind un pilon esențial așa și așa. Acum, avem așa. Singura terapie bazată pe celule STEM aprobată de FDA este transplantul de celule STEM hematopoietice pentru sânge și măduvă. Deja am devenit foarte nișat și foarte specific. Mai sunt inclusiv terapii cu celule STEM pentru osteoartrită la genunchi, sunt în studiu. Există dezbateri intense privind celulele STEM embrionare, cu presiuni în Statele Unite pentru interzicerea ființării. Sunt foarte multe chestii la ordinea zilei. V-am arătat așadar cum învățăm să scriem de la bastonașe și litere, dar vreau să mă duc și la extrema cealaltă, la oameni care se află în momentul ăsta în facultăți și care cred eu că ar trebui să folosească în viața lor în zi cu zi, la sala de clasă, o astfel de soluții. Și mai sunt și altele. Există varianta prin care poți pur și simplu să-ți transformi lecțiile, tot ce auzi, în note de curs. Și poți să faci mai mult decât atât, să ții notele de curs de acolo și să le transformi, nu știu, într-un podcast. Oare putem să facem așa ceva? Desigur, am încercat lucrul ăsta. Hai să-ți și arăt. Am luat manualul de clasa 1, disponibil gratuit în format PDF pe internet și am făcut chestia asta. După ce am încărcat manualul, încă o dată, gratuit de pe un site oficial, am cerut în partea dreaptă aici rezumat audio, rezumat video, hartă mentală și rapoarte. Și să vă arăt un pic cam cum arată, după ce încarci un manual întreg în câteva secunde, o hartă mentală. Uite, comunicare în limba română. Acesta este un mind map. M-aș bucura să văd chestia asta folosită mult mai des la sala de clasă. Am comunicare în limba română, manual pentru clasa 1 și apoi toate lucrurile astea. Cum folosesc manualul, spre exemplu, și pot să mă duc și să intru mai în profunzime. Ce vreau să văd? Teme recapitulative sau
activități recreative și jocuri din acest manual și pot să navighez manualul vizual și mai inteligent. Aș vrea ca în loc să stăm după un PDF sau după o carte doar pe hârtie, să folosim și astfel de soluție interactivă. Nu? Poate fi o idee bună? Sau, dacă nu avem neapărat acces la un profesor care să facă chestia asta, putem să folosim acest rezumat audio. Și hai să-l și ascultăm un pic. Astăzi, să știți, nu facem o lecție de limba română. Ne uităm la ceva mult mai interesant. Cum anume, pas cu pas, învață un copil să citească și să scrie. Iar ca să înțelegem asta, vom folosi drept ghid acest manual școlar și vom deconstrui metoda din spatele lui. Uite, la prima vedere, o pagină ca asta arată ca un haos, nu? Așa e. Plină de culori, de desene, de litere, exerciții aruncate parcă la întâmplare, dar de fapt acest haos aparent este punctul de pornire al unei călătorii incredibil de bine gândite. Și atunci întrebarea e simplă. Cum se ajunge de la harababura asta colorată la o poveste pe care cineva o poate citi și înțelege? Ei bine, exact asta e călătoria pe care o propune manualul. De la sunet la poveste. Bun, hai să intrăm direct în subiect. Totul, absolut totul, începe de la fundație. Prima etapă se concentrează pe conexiunea esențială dintre ce auzim și ce vedem, adică între sunete și simbolurile de pe hârtie. Vă ar plăcea ca învățătoarea de la clasa 1 să sune așa? Să vorbească limba română așa și să pregătească lecția așa? Să luăm sunetul M. E introdus printr-o Îmi doresc ca toți profesorii de toate categoriile, de la suplinitori la cei cu multă experiență, să îmbrățișeze aceste soluții. O tabletă de 2000 de lei, un laptop de câte mii de lei vrei tu sau pur și simplu calculatorul de la școală. Nu mă interesează. Luați soluțiile astea. Uite și tu cum merge predarea. Ești pus să o și scrii. Asta creează o conexiune directă între creier și mână. E un circuit complet. Iar strategia asta are și un nume, bucla de învățare. E o metodă care... Ce am generat eu aici, ce vedeți în momentul ăsta că circulă aici și cu video, nu doar cu audio, este o metodă excelentă pentru orice dascăl să-și creeze inclusiv metoda de predare. Pentru că foarte mulți oameni care predau poate nu au cea mai bună zi sau cea mai bună idee. E ok, nu avem toți zile bune, dar ai aici o structură pe care poți să o memorezi de fiecare dată când ajungi la construirea cuvintelor și a propozițiilor și ai toate instrumentele necesare să faci o clasă bună ca să nu mai primească jurnaliștii, youtuberii pe internet mesaje de genul ăla cu părinți frustrați că copiii lor nu învață. Am văzut asta cu ochii mei și la copilul meu. Când are un profesor bun la o anumită materie, excelează în anul ăla. În anul următor, și așa am pățit și eu în liceu. Și sunt convins că ați pățit și voi și abia aștept să aflu de la voi lucrurile astea mai jos în comentarii. Dați-mi exemple de cum un profesor bun sau slab va schimba traiectoria vieții, a carierei, nu doar a rezultatelor școlare. Așadar, dacă vedeți undeva pe internet podcasturi care arată așa cu vocile astea, sunt generate cu notebook LM. Nu folosi notebook LM ca să faci conținut pe YouTube, apropo, pentru cei care se uită, pentru că va fi dat jos de filtru de conținut cu drepturi de autor. Asta este doar pentru scopuri educaționale, nu e pentru a fi pus pe internet, deși multă lume deja își imaginează că este mai ușor să facă astfel de chestii. Deci, din nou, în momentul în care încerci să folosești tehnologia doar pentru, nu știu, să faci niște bani, eu cred că greșești. Eu cred că ar trebui să îmbrățișăm lucrurile astea și să creăm alte lucruri. Și v-am arătat aici acest rezumat audio-video, hartă mentală, doar pe baza unui manual, altfel plat, fix, înghețat de la Ministerul Educației. Cât de greu poate să fie să implementăm asta în școli? Cât de greu poate să fie să facem abonamente de genul ăsta, pentru că sunt foarte multe școli care au acces la varianta de educație de la Google. Ai învățat mai ușor așa? Am învățat cu toții mai mult. Așa, și este doar încă un exemplu de lucruri pe care putem să le facem. Așadar, v-am arătat cum facem muzică, v-am arătat cum învățăm să scriem cu penul, v-am arătat cum învățăm să învățăm pe alții și cum ne documentăm. Ce-mi lipsește de aici? Păi nimic, pentru că pe o astfel de tabletă de 11,55 cu o rezoluție bună, cu un ecran fain, nu-ți lipsește nimic. Poți să duci însă la nivelul următor și pentru demonstrația care urmează, dacă mă duc pe Gemini, o să mă duc și o să share-uiesc camera. Suntem în punctul în care, cu un astfel de device în mână, avem acces la toată cunoașterea lumii. Luați tableta în mână și mergeți afară. Îndreptați-o către plante, către o pasăre, către un animal. Încercați să descoperiți lucrurile astea interesante, către fructe, către legume, către toată lumea înconjurătoare. Nu ar trebui să lăsăm copiii singuri, ar trebui să facem chestiile astea împreună cu ei. Dar un copil deștept care se uită poate la chestia asta, se duce la părinții lor,
îl trage de mânecă și spune, uite, aș vrea să învăț mai mult. Sunt convins că ăștia micii, dar și ăștia mari, pot învăța mai mult cu ajutorul tehnologiei. Nu-mi place tehnologia de dragul tehnologiei, îmi place pentru că ne poate face viețile mai bune și da, poate să facă mai mult decât glume, muzică sau să te ajute să copiezi la temă. Te poate ajuta să înveți pentru că altceva mai bun nu ai. Mai ceva important de spus. Trebuie să zic așa că tableta asta vine cu un încărcător în cutie de 40 de W, are baterie de vreo 10.000, ține fără probleme toată ziua și ecranul încă o dată este foarte bun. Are o cameră pe față, una pe spate, nu am ce să-i reproșez. În momentul în care ți-ai terminat treaba, o faci așa și pleci cu ea. Acest pencil mi se pare foarte fain, mi se pare chiar mai ușor de folosit, mai intuitiv decât cel de la Apple, fără să exagerez. Tehnologia asta Neuralink permite conectivitate instantanee prin Bluetooth, fără cabluri, îl pui aici și se încarcă, mare grijă să nu-l pierzi. Asta este recomandarea mea și încă o dată nu știu un pachet mai bun la 2000 de lei. Nu este un review obișnuit, este pur și simplu încă o variantă prin care încerc să vă încurajez să folosiți device-urile astea în folosul vostru. Dar poate că vedeți și voi alte scenarii de utilizare. Da, este bun și pentru filme, și pentru social media, și pentru shopping, și pentru browsing, dar chiar și pentru citit. Aș mai adăuga doar chestia asta înainte de final, partea de citit, pentru că pe o astfel de tabletă este una din rarele ocazii în care pot să vă recomand să folosiți tableta ca să citiți. Vreți să arăt? Tableta are o suită de aplicații. N-am mai insistat foarte multă legătură cu ele, dar ai aplicație de desen, după cum ai văzut mai devreme, ai aplicații inclusiv de cărți și îți o aduce direct în formatul acesta ușor de folosit. De-aia vă ziceam că îmi place atât de mult ecranul ăsta, pentru că nu are reflexii și ai senzația că citești de pe hârtie. Dar dacă nu greșesc eu, ar să mai există o setare suplimentară care să-ți protejeze și mai mult ochii. Confort vizual se numește. Și dintr-o dată, imaginea se apropie și mai mult de textura hârtiei. Dacă pun în momentul acesta orice carte lângă această tabletă, nu am găsit ceva mai prietenos cu ochii de când testez tablete. Știu că pare că laud cam mult tableta asta, dar astea sunt punctele ei forte. La asta este bună. Nu este o tabletă gândită să rupă pe jocuri și nu este gândită nici măcar, nu știu, să faci editare neapărat video pe ea. Este în stare să facă câteva lucruri de genul ăsta. Mă interesează chestiile la care este cu adevărat bună. Adică sunt foarte mulți copii care se nasc deja cu reflexul acesta. Așa arată un manual pe tabletă pe care poți să faci și chestia asta. Și poți să faci și chestia asta, lucru pe care copiii îl așteaptă, apropo, de la orice manual pe hârtie din 2025-2026. Este o tabletă de genul ăsta o soluție pentru a citi mai mult? Eu cred că da, pentru că îți aduce orice carte de oriunde din lume la îndemână. Iar chestia asta de confort vizual mi se pare foarte importantă. Poți să ții activat, apropo, toată ziua sau poți să o programezi și poți să filtrezi lumina albastră atât de mult încât ecranul să devină gălbui de-a dreptul și seara mai ales chestia asta o să te ajute să adormi mai ușor. E una dintre puținele ocazii în care pot să recomand un ecran până aproape de ora culcării. Dar chiar și așa, recomandarea mea, încearcă să lași departe de dormitor orice fel de ecran, oricât de bun, cu cel puțin o jumătate de oră sau chiar o oră întreagă înainte de culcare, chiar și cu confort vizual, indiferent ce spun producătorii. Cam atât însă despre acest Huawei MatePad 11.5. Îți las un link în descriere către pagina producătorului. Sunt o mulțime de specificații pe care le-am sărit aici, dar eu cred că lucrurile importante astea sunt. Dar aștept și impresiile tale mai jos la comentarii și apropo, și Radu a făcut un review destul de detaliat dintr-un alt unghi. Le mulțumim celor de la Huawei care ne sponsorizează, dar nu ne-au spus ce să vă spunem. Ne sponsorizează pentru linkul din descriere și puteți cumpăra doar dacă credeți că vă este de folos vouă. Review-ul este însă 100% al meu. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și pe data viitoare să vă fie numai bine. Iar dacă vreți reclamă la noi, contact@bucnici.ro. Pe masă stă, se uită la mine. Hei, eu pot tot, sunt din alt film, crede-mă pe tine. Streaming, jocuri, poze la mare. Sunt regina lumii digitale, n-ai cum să mă compari, frate. Oh, Huawei dansează cu mine. Hei, lumini disco și parfum de șișa, yeah. Eu sunt cea mai tare, clar, fără egal. Și chiar și în bucări